Salut! Numele meu este Horia Călin, sunt senior instructor în cadrul Telecom Academy, unde predau cursuri de Java, CCNA, Python și mai nou, testare. Am dezvoltat recent două cursuri care se adresează unei cerințe foarte în creștere pe piața de muncă, și anume Quality Assurance. Aceste două cursuri sunt Fundamentals of Software Testing și Automated Testing with Python and Selenium. Dacă sunteți la primul contact cu testarea, atunci vă recomand cursul de Fundamentals of Software Testing, unde vă puteți familiariza cu noțiunile de bază din acest domeniu. Dacă pe de altă parte aveți experiență deja în testare manuală și vreți să treceți către testare automată, atunci puteți participa la cursul de Automated Testing with Python and Selenium. Pe parcursul celor 7 capitole care alcătuiesc acest curs, vom trece împreună prin explicarea importanței automatizării în cadrul oricărui proiect, instalarea și prezentarea Selenium-ului, identificarea elementelor în cadrul aplicațiilor, interacțiunea cu aceste elemente, ca în cele din urmă să ajungem la construirea unui workflow complet pe baza elementelor identificate. Deși trebuie să parcurgem împreună 7 capitole, cursul se va desfășura într-un regim intensiv pe parcursul a 5 zile, de luni până vineri, de la ora 18 la 22 seara. În cadrul acestei ședințe intensive de curs, bootcamp, vom aborda de asemenea și noțiuni de Git și integration. Pe măsură ce vom avansa în cadrul cursului, vom învăța să scriem teste eficiente, iar până la final, fiecare dintre cursanți va putea să aibă un schelet de framework pe care ulterior să-l utilizeze în cadrul proiectelor în care va fi implicat. Acest schelet de framework va putea să fie utilizat ulterior de către voi și de către alți membri ai echipelor din care veți face parte pentru a scrie oricât de multe teste automate. Fiecare cursant va avea acces la materiale scrise și materiale video corespunzătoare noțiunilor parcurse. Pentru fiecare capitol în parte vom avea de asemenea și un examen teoretic pe care îl puteți susține oricând de acasă. Ca și evaluare finală, vom avea de asemenea un examen teoretic susținut la sediul Academiei, iar ulterior, fiecare student va trebui să realizeze și un proiect practic acasă. Vă mulțumesc frumos și vă aștept la curs!